Salutare și bine vă regăsit la un vlog astăzi. Suntem aici împreună cu prietena noastră și facem vlog cu ea. Hei YouTube! Hei! Hai! Nu. Hei! E din China. Vreți să vedem? Da, e din China. Astăzi să ne jucăm cu prietena noastră și da. Andra, unde? Andra, unde ești? Ok. Bun. Hai la o casă, zicem. Hai la o casă. Să strângem unul ca... Da, să strângem, da. Să strângem. Bă, mă s-a teleportat asta. Ba, da, e Bă, aproape. scuze dacă zic asta. Ce mă duc să las cu și Andrei mai că... Bă, Cocolix, fana Cocolix. Da. Ce cute arată. La 16, ok. Era Ok, la 16. știu că e devorat. Aproape. Andra, vină la 16, da? Și husă! Am bine să cu aia nu întâmplă. Hai că vine și Andra. Astăzi vom face un... Dă puțin telefonul, mamai. Ce curare. După aia ți-l dau înapoi. Cine are telefonul meu? Tu. Ți-l dau înapoi și n-am Cocolix. Ce muzica asta? Astăzi vom face un vlog cu Vana Cocolix. Am nebunit toți. Da! Ai văzut Pe care? Da, știu. Hai să o vedem. Dă-și mie telefonul, Andra, un pic. Păi acum nu vreau să sun. Îmi dau înapoi. Da. La Eugen. Să mă prieten pe joc. Ok, așa la. Hai de neburat. Hai, mă, băi. Ok, așa la. Pe stradă. Da, măi, să sun un pic. Parcă De- La Carol. pune stop aici. Dar nu se poate pune copil care... Broc. Se referă. Când termină ăla? Andra, Făceară, și când termină ăla? Când nu-l mai termine? Continuu joc cu el. Da. Bun. Bine, asta spune. Bine. Da, suntem deja. Dislike stick spune, nu? Egal. Nu. Egal. Hai Da, nu. la cinema. Ce? Nu din. Scriem și noi numele, dar ce? Păi, Spune greu. Adică. bun, cu bicicleta. Ok. Oh, dacă. Hai după aia. Haideți să mergem. Bun. Nu la școală. La cinema. Andra, nu te văd până aici. Deci nu te aude până aici, bă, cum... Da. A făcut altfel.
Dar ce să mai... Hai, Andra, cu glicicleta. Am pus un pic, da? Copila asta. Hai, Andra. O să încercăm și noi. Dar nu știu unde e cinema-ul, mă. Acum nu mai e așa, a făcut upgrade la ăsta la cinema, nu mai e așa cu negru, e cu alb. Avem plaza. Dar tu nu știai? Nu e bine. E bine. Păi, Andra, a făcut cinema cu alb. Da, știu. Du-te în locul du-te la cinema, da? Unde stă cinemaul. Da, Bine. unde stă el de obicei. Și ai să vezi o casă albă care s-a făcut. Dar vreau cu tot. Și să ne vezi pe noi doi. Nu la tine, nu la tine. Ăla e tot nou. Știi? Unde știi? Auzi-o. Bun. Andra, spor popcorn. Eu vin acolo. Stai aici, că eu mă joc cu capul. Dar va trebui să stau așa, așa. Ia că s-a auzit o comandă, mamă, ia vezi. Vedeți că Bun, ne uităm la cinema. Gata. Acum... Andra? Andra? Ai auzit ce a zis? Să-mi ia... A zis că face o petrecere acasă. Like. unde comandă? Comandă asta e. Perfect. Și acum... Haideți acasă. Haideți acasă. Da. Andra. De-aia cu Dana s-a văzut-o și Andra să știi. Oh, shit. Ai văzut-o? O, da. Da, Andra, unde ești? Asta îmi spune. Bă, vreau să mă iau fotografie. Trebuie să faci bai des la cap. Andra, ia vin un pic. De-te. Ia vin un pic. Așa, și acum haideți să... Pe 19, 20... Nu. Acum se sunt. Perfect. Eu colorez ca să... O capă. O capă. Ăsta, fata asta. Deja știu, nu mai trebuie. Ce? Voi ce? Decorăm. Se vede că face scris. Nu e accesibil. Unde se vede că scoci. Păi fie accesibil să puteți din scoci. Bă, nu știu de ce. Bun. Așa. Scrie în chineză. Eu decorez. Dar cu de oameni să scrie. Știi?
Hai să decorăm căsuța. Și eu ce fac? Pot să mă da Germania? dă-le să decolorez și eu. Danemarca? Spania? Asta e Spania. Da, De ce Danemarca nu? au da like. Ce ai spus? Nu, e același. De Danemarca? Unul că vreau. Ia. E cum, mă? Cine a spart banca, Păi mă? mai trebuia să o bulină. Haideți cu unul că... Hai cu... Zici că Hai ăla cu unul de ca- lescoiche, ăla. Știi, buscuitele. Buscuitele. Gata. De unde ești? Hai să vezi ce mai bine. Voi decora și aici. Ce fac, nu? Ce dau din borță? Și puțin. Bate, bate. Bun, acum haideți să... Ce frumos! Acum... De unde a căzut tablourile? Cum a căzut tablourile? Oh, da. Cum le-a găsit? Bun, cam atât a fost acest vlog. Nu uitați dacă v-a plăcut. Ne vedem la partea a doua. Ne revedem la partea a doua. Pa! E